frică de pisici. Se poate mă mănâncă. E frică. Unde s-a dus? A dispărut Elsa? Bună, Thomas. Uite cum vine către mine. Uite, vezi? Nu face nimic, numai se alintă. Se alintă. Uite. De dacă mă mănâncă? Nu te mănâncă, n-are de ce. Nu mănâncă el așa ceva. Mănâncă mâncare. Uite, vezi că a zis. Nu mai cred nimic. Mie mi-este frică. Este mare. Thomas,